Cu ocazia întrupării a Domnului și Mântuitorul nostru Iisus Hristos, aș dori să împărtășim câteva gânduri și pentru aceasta aș vrea să mă folosesc de un text din Evanghelia după Ioan, capitolul 1, versetul 16 și 17. Și noi toți am primit din plinătatea Lui și har după har. Căci legea a fost dată prin Moise, dar harul și adevărul au venit prin Iisus Hristos. De la căderea lui Adam în păcat, noi cu toții ne-am născut în lumea aceasta fără cunoștință de Dumnezeu. Singurul care a venit în lumea noastră cu precunoștințe de la Dumnezeu a fost Domnul și Mântuitorul nostru Iisus Hristos. De aceea El a fost singurul în măsură ca să ne descopere voia lui Dumnezeu, ca să ne descopere caracterul lui Dumnezeu și ca să ne descopere harul lui Dumnezeu. Ba mai mult de atâta, ca să ne învețe să trăim prin harul lui Dumnezeu. Această expresie pe care apostolul Ioan o folosește, și noi toți am primit din plinătatea lui și har după har, ne arată că sunt mai multe manifestări a harului lui Dumnezeu. Dar toate aceste manifestări a harului lui Dumnezeu se datorează Domnului și Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Această expresie o mai folosește și apostolul Petru în 1 Petru, capitolul 4, versetul 10. Ca niște buni ispravnici ai harului felurit al lui Dumnezeu. Observați că sunt mai multe manifestări a harului lui Dumnezeu. Una dintre manifestări o găsim în Evanghelia după Matei, când Domnul Iisus Hristos face această trecere de la lege la har. De fapt, de ce a fost dată legea? Legea a fost dată din pricina călcării voii lui Dumnezeu. Pentru că legea nu făcea altceva decât să îi arate omului starea lui decăzută. Legea, de fapt, este o oglindă în care omul își poate vedea starea lui. Dar legea pe care Dumnezeu a adus-o prin Moise nu putea și nu era în măsură să-l desăvârșească pe om. Era nevoie ca să vină Domnul nostru Iisus Hristos în lumea noastră și să facă această trecere de la lege la har, pentru că harul este acela care a desăvârșit lucrarea pe care Dumnezeu a început-o prin Moise în noi. Și observați cum Domnul Iisus Hristos face această trecere când spune: ați auzit că s-a zis ochi pentru ochi și dinte pentru dinte. Cu alte cuvinte, legea spune ochi pentru ochi și dinte pentru dinte, dar Domnul Iisus a venit cu o altă învățătură mult mai bogată și spune: dar eu vă spun să nu vă împotriviți celui ce vă face rău. De fapt, Domnul Iisus Hristos vine și ne învață cum să trăim prin harul Lui. Ce oricui te lovește peste obrazul drept, întoarce și pe celălalt. Oricui vrea să se judece cu tine și să-ți ia haina, lasă-i și cămașa. Dacă te silește cineva să mergi cu el o milă, mergi cu el două. Ați auzit că s-a zis să iubești pe aproapele tău și să urăști pe vrăjmașul tău. Cu alte cuvinte, Domnul Iisus făcea aluzie la lege și spune: lucrul acesta pe noi nu ne poate desăvârși, și face această trecere la harul lui Dumnezeu. Dar eu vă spun, și ne învață cum să trăim prin harul lui Dumnezeu: iubiți pe vrăjmașii voștri, binecuvântați pe cei ce vă blastămă, faceți bine celor ce vă urăsc și rugați-vă pentru cei ce vă asuprăsc și vă prigonesc, ca să fiți fii ai Tatălui vostru care este în ceruri. Dacă iubiți numai pe cei ce vă iubesc, ce răsplată mai așteptați? Nu fac așa și vameșii? Cu alte cuvinte, dacă apelați numai la lege, dacă răsplătiți cu lege, ce lucruri neobișnuit faceți? Și de fapt Domnul Iisus spune ca să fiți Fiul lui Dumnezeu și să fiți desăvârșiți, să fiți plăcuți înainte lui Dumnezeu. Avem nevoie de un statut mult mai înalt și acest statut se obține numai prin harul lui Dumnezeu. Și cuvântul spune: și dacă îmbrățișați cu dragoste numai pe frații voștri, ce lucru neobișnuit faceți? Oare păgânii nu fac la fel? Voi fiți dar desăvârșiți cum și Tatăl vostru cel ceresc este desăvârșit. De fapt, Domnul Iisus Hristos vine cu har și ne învață să trăim prin harul lui Dumnezeu. Observați când apostolul Iacov folosește aceste două elemente, legea și harul, și spune: judecata va fi fără milă pentru cel ce n-a avut milă, dar mila va birui judecata. De fapt, ce vrea să spună apostolul Iacov aici spune: pentru cei ce răsplătesc cu legea, pentru cei ce scot imediat legea, pentru cei ce fac uz de lege, vor fi judecați de legea lui Dumnezeu. Dar pentru cei ce știu să facă uz de harul lui Dumnezeu, vor fi judecați după harul lui Dumnezeu. De aceea apostolul Iacov spune: judecata va fi fără milă pentru cel ce n-a avut milă, pentru cel ce a întrebuințat imediat legea și a scos-o. El va fi judecat după lege, dar pentru cei ce au știut să facă uz de harul lui Dumnezeu, ei vor fi judecați după harul lui Dumnezeu. Aduceți-vă aminte de Petru în grădina Ghețimani, când scoate sabia să taie urechea
slujii Marelui Petru. Domnul Iisus îi spune: Petre, bagă sabia înapoi, pentru că cei ce scot sabia, de sabie vor pieri. Cu alte cuvinte, pentru cei ce fac uz de lege, vor fi judecați după lege. Dar dacă știi să faci uz de harul lui Dumnezeu, vei primi har din partea lui Dumnezeu. Și acum eu pun întrebarea: dacă noi iertăm greșiților noștri, credeți că Dumnezeu se lasă mai prejos ca noi și în ziua judecății nu ne va ierta Dumnezeu pe noi? Eu cred că da. În rugăciunea Tatăl nostru, Domnul Iisus Hristos folosește din nou aceste elemente și spune: și ne iartă nouă greșelile noastre. Și observați cum introduce acest element al harului. Precum și noi iertăm greșiților noștri. Cu alte cuvinte, Domnul Iisus Hristos vrea să ne învețe și pe noi să trăim prin harul lui Dumnezeu. Aceasta este una dintre manifestări a harului. Dar mai sunt manifestări a harului în cuvântul lui Dumnezeu. O altă manifestare a harului lui Dumnezeu se află în 1 Corinteni, capitolul 15, unde apostolul Pavel spune: prin harul lui Dumnezeu sunt ce sunt și harul lui Dumnezeu față de mine n-a fost zadarnic. Cu alte cuvinte, tot ce deținem noi se datorează bunătății și harului lui Dumnezeu. Prin faptul că ai sănătate, este o manifestare a harului lui Dumnezeu. Și vreau să spun că vei da socoteală de această binecuvântare, de acest har de care Dumnezeu ți-a făcut parte. Voi da și vei da socoteală. Prin faptul că ai vedere, este un har din partea lui Dumnezeu. Prin faptul că ai două mâini și te poți folosi de ele, este un har din partea lui Dumnezeu și vei da socoteală de harul acesta pe care l-ai primit din partea lui Dumnezeu. Prin faptul că ai două picioare și te poți mișca și poți umbla, este o manifestare a harului lui Dumnezeu în dreptul tău. Prin faptul că ai o stare financiară foarte bună, este o manifestare a harului lui Dumnezeu și vei da socoteală de harul lui Dumnezeu. Și eu voi da și tu vei da și noi toți vom da socoteală de harul lui Dumnezeu. De cum întrebuințăm harul acesta al lui Dumnezeu și cât de ispravnici suntem noi în lucrarea aceasta, vreau să vă spun că vom da socoteală. Și pentru aceasta aș vrea să am un suport din Scriptură și aș vrea să citesc din Cartea Evrei, capitolul 10, unde spune: cine a călcat legea lui Moise este omorât fără milă pe mărturia a 2 sau 3 martori. Cu cât mai aspră pedeapsă credeți că va lua cel ce va călca în picioare pe Fiul lui Dumnezeu și va pângări sângele legământului cu care a fost sfințit și va batjocori pe Duhul Harului? Cu alte cuvinte, cine a călcat legea lui Dumnezeu va fi pedepsit și va fi tras la socoteală după legea lui Dumnezeu. Dar pentru noi toți care am beneficiat de harul lui Dumnezeu și nu l-am folosit spre slava lui Dumnezeu, vom fi tras la socoteală mai aspru, spune Scriptura, de către Cel ce ne-a făcut har după har, care ne-a binecuvântat și ne-a dat har după har. Vom fi tras la socoteală de Dumnezeu. O altă manifestare a harului este în Tit, când spune: și harul lui Dumnezeu care aduce mântuire pentru toți oamenii ne învață să o rupem cu păcănătatea și cu poftele lumești și să trăim în veacul acesta cu împătate, cu dreptate și cu evlavie. Dragi prieteni, o altă manifestare a harului este arătată de Dumnezeu prin faptul că Dumnezeu ne oferă mântuirea. Este un har din partea lui Dumnezeu care ni se oferă. Pentru cei care știu să beneficiază de harul acesta, într-o zi vor sta înaintea lui Dumnezeu și vor da socoteală de el. Voi da socoteală eu și voi da socoteală tu. N-ai vrea să beneficiezi de harul acesta și într-o zi să ne numim ispravnici credincioși înaintea lui Dumnezeu? Mă rog ca Dumnezeu să ne binecuvânteze pe fiecare și să ne lumineze, să înțelegem care este harul lui Dumnezeu în dreptul nostru, cât de mare este taina harului și cât de mult a investit Dumnezeu în această lucrare prin jertfa Domnului nostru Iisus Hristos, ca noi să putem să intrăm în această stare de har. Mă rog ca cu ocazia acestei sărbători a întrupării Domnului nostru Iisus Hristos să ne facă Dumnezeu harul să fim mântuiți toți. Fiecare care ascultă acest mesaj, Dumnezeu să-l binecuvinteze și să vă binecuvinteze. Și mă rog ca Dumnezeu să ne mântuiască